Bună ziua, suntem Solidaritins și participăm în concursul numit Euroscola. Comandul nostru este anul dezvoltării, ne luăm după Europa și încercăm să ajutăm pe țările care sunt mai puțin dezvoltate. Grupul nostru o recolectat bani pentru a ajuta copiii din Guinea-Bissau cu material școlar și cu bani pentru a putea să se matriculeze în școli. ONG-ul cu care colaborăm se cheamă Miradas al Mundo și înseamnă Vizualizăm Lumea. Proiectul nostru consistă în două piese de teatru despre rasism și egalitatea între oameni. După aceea am realizat un concert didactic în care am explicat instrumentele muzicale cu care am cântat și una dintre piesele care le-am făcut este Imnul Europei. Ultimul lucru care l-am făcut este niște video care am colgat în canalul nostru de YouTube cu care ne-am comunicat cu canadieni și italiani și sueci. Mulțumesc!